Fecioară, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. În această etalare vom vedea, așa cum am scris și în titlul pentru acest videoclip, către ce anume se îndreaptă această conexiune. Ne vom folosi de etalarea Secretul Marii Preotese și am să te rog în toată această perioadă de intro să te gândești la această persoană, să te gândești la interacțiunea ta din ultimul timp cu această persoană, să ți-o aduci în ochiul minții tale, în imaginea minții tale, ok, să te gândești la această persoană și vreau să văd mai întâi ce simte această persoană pentru tine din aceste două oracole pe care le vom folosi, pachete de oracol. Ce simte cu adevărat această persoană pentru tine? Ce simte cu adevărat această persoană pentru tine? Ce simte cu adevărat această persoană pentru tine? Ce simte? Deeply. Uită-te adânc în sufletul tău pentru a descoperi care este scopul tău în relațiile tale, nu doar în această relație. Și respect. Cred că te respectă la modul profund și cu adevărat. A ajuns să te cunoască foarte bine și prin intermediul universului, prin intermediul sincronicităților pe care voi le trăiți în această conexiune, această persoană a ajuns la acest nivel de respect pentru tine, la acest nivel de profund respect. Văd și deschidere din partea acestei persoane pentru a fi ghidată din partea universului. Posibil să existe anumite sincronicități și ghidare divină din partea universului pentru această persoană în această conexiune. Poate fi vorba despre o conexiune în care să-ți fi cunoscut divinul masculin sau divinul feminin în funcție de genul tău. Hai să vedem ce simte cu adevărat această persoană pentru tine și simte ca și cum ai fi acel diamant brut care urmează să fie șlefuit. Ce simte cu adevărat pentru tine această persoană? Ce simte cu adevărat pentru tine această persoană? Ce simte cu adevărat pentru tine această persoană pe care tu ai adus-o în imaginea minții tale, pe ecranul minții tale? Pace, împlinire. Când se gândește la tine, are acel sentiment de pace, de liniște, poate că îi vorbești prin muzică și există anumiți, se simte inspirat. Poate compune muzică și îi ești muză. Da, pentru unii dintre voi poate fi și astfel. Poate că există prieteni comuni și influențe în această conexiune. Hook up, one night stand. Poate că a început totul cu o aventură de o noapte. Dar totuși e și o intervenție divină, să știi că chiar dacă totul a început cu o aventură între tine și această persoană, în timp această persoană a ajuns să te respecte
la modul autentic, cu adevărat. Și simt că a fost și mâna divinității aici, pentru că am văzut aici divine intervention, intervenție divină. Și poate că în această perioadă voi sunteți despărțiți, nu sunteți împreună, pentru că iarăși am văzut și acel time for reflection. Deci e posibil să nu existe să nu fie vorba despre o relație deja formată, cât despre o conexiune între divinul feminin și divinul masculin pe care universul o orchestrează aici. Ok. Hai să vedem. Către ce anume se îndreaptă această conexiune? Către ce anume se îndreaptă această conexiune? A sosit aici, s-au întors, de fapt, cărțile 8 de spade, 9 de spade, îndrăgostiții, 6 de monede, pajul de monede și faetonul. Poate fi vorba despre o distanță și am pomenit de faptul că voi nu sunteți împreună, nu există o relație per se între tine și această persoană. Există anumite temeri, însă da, vom vedea dacă aceste cărți se arată din nou. Poți să ai de-a face și cu un gemeni, cu acel card îndrăgostiții. Ce avem pentru Fecioară? Te rog, Spirit, să mă ajuți cu acest mesaj pentru Fecioară. Mi se transmite că încă nu sunt gata, mai au nevoie să fie amestecate cărțile și am să te invit să te relaxezi, să te conectezi cât mai mult la persoana la care tu te-ai gândit încă de la început de citire, pentru Împăratul reprezintă energia divină masculină și 4 de bâte. Flacăra geamănă, poate că o persoană specială sufletului tău, oricum ar fi, și cum am spus aici, universul orchestrează această conexiune. Sunt gata? Nu, mi se transmite că nu sunt gata. Da. Ok. Șase de bâte. Vorbește despre un succes, o reușită, o victorie. Vorbește despre faptul că unul dintre voi este recunoscut, popular în ochii publicului, o persoană publică, iarăși. Mai vorbește și despre faptul că această conexiune poate să aibă parte de succes. Cavalerul de monede, 10 de cupe, 4 de bâte, împărăteasa, și am văzut și împăratul anterior. E clar, o conexiune foarte puternică între divinul feminin și divinul masculin. Ți-ai cunoscut acea persoană a ta și doar a ta, indiferent de ceea ce se întâmplă de fapt între voi, indiferent de faptul că poate să existe căsnicie aici, că nu știu, sau nu, să zicem că nu, pentru că am văzut acest 4 de bâte și 10 de cupe, care poate să anunțe o familie, însă 10 de cupe, 4 de bâte, în primul rând vorbesc despre faptul că această conexiune reprezintă ceva
Dincolo de ceea ce e în primul rând simțită, e în primul rând o conexiune care aduce împlinirea, aduce bucuria, aduce stabilitate, dar cred că nu sunteți împreună, pentru că tocmai am vorbit despre acest lucru. Tema aflată în discuție arată asul de cupe și pajul de cupe. Multă visare, multă iubire, așa, din prea plin. Tema principală a prezentului o avem 4 de cupe. Cineva nu se deschide în fața acestei oportunități, în fața acestui as de cupe. Forța care crește în influență, avem regina de spade, ok. Forța care scade în influență, regina de bâte. Și astea pot, regina de spade și regina de bâte pot fi chiar atribute ale tale. Nu neapărat două persoane din viața ta. Pentru că, până la urmă, tu ești regina de monede, ești semn de pământ. Dar pot fi atribute ale tale. Așa cred că la asta se referă în această citire cele două cărți. Temeri, presimțiri, forțe care necunoscute, care acționează inconștient, avem doiul de bâte. Fapte, lucruri adevărate, forțe cunoscute care acționează pe față, avem regele de spade. Ce se întâmplă în viitorul apropiat? Temperanța. Poate să reprezinte un săgetător din viața ta și secretul Marii Preotese, am să îl las aici cu fața în jos. Dacă această carte reprezintă o arcană minoră, nu are nicio semnificație în această citire, însă dacă este o arcană majoră, reprezintă secretul acestei situații, răspunsul ascuns al cărților de tarot. Poți să ai foarte mult leu iarăși pe harta natală, pentru că văd și această regină de bâte și 6 de bâte. Poți să fii la cuspida între leu și fecioară și cineva la un moment dat întreba ce înseamnă cuspidă. Cuspidă adică să te fi născut. Fecioarele, parcă la fecioară, din câte mi-amintesc, cuspida este între 23 sau 23, 24 sau 22, 23. Chiar nu mai știu. Dar cred că e 23, 24. În 23, 24 august. Adică să te fi născut în perioada aceea, 23-24 august. Și să preiei atât din trăsăturile leului, cât și din trăsăturile fecioarei. Acum ține foarte mult și de ora, dacă îți cunoști ora nașterii, dacă te-ai născut dimineața și atunci poți să fii mai mult leu decât fecioară sau mai după amiază. Și pentru persoanele care s-au născut la cuspidă, cuspida între două semne zodiacale, pot să asculte ambele semne zodiacale pentru că se pot regăsi. Și culmea este că în anumite momente se regăsesc mai mult într-un semn zodiacal, în alte momente în alt semn zodiacal și invers. Da, o scurtă paranteză. Avem asul de cupe și pajul de cupe în tema aflată în discuție, către ce anume se îndreaptă această conexiune. Există multă iubire aici. Pajul de cupe poate să reprezinte și pe cineva care încearcă să își ceară iertare pentru ceva anume. Cu multă visare, văd foarte mult zodia pești aici. Poți să ai de a face cu un pești.
cineva care ți-a greșit în trecut și care acum încearcă să își ceară iertare aici. De ce aceste cărți? Pentru că asul de cupe poate să denote și lacrimi, poate să denote și o persoană foarte sensibilă, senzitivă, foarte... căreia îi pare rău pentru ceva anume. De ce acest as de cupe, pajul de cupe? Nouă, îi pare rău pentru ceva anume. Are parte de nopți nedormite. Își dorește acest nou început cu tine. Se simte foarte atrasă de tine această persoană. Însă și își dorește și ceva care să îi aducă, care să aducă în această situație reușită, victorie. Până la urmă avem și acest 6 de bâte. Avem și 6 de monede, cartea reciprocității. Îi pare rău. Cu ceva anume îi pare rău. Poate vom vedea și vom și clarifica acest card din influența principală din prezent. 4 de cupe, poate că aici vorbește despre faptul că această persoană se gândește foarte mult la ce s-a întâmplat în trecut și e posibil să scape, să rateze o anumită oportunitate pe care voi o puteți avea împreună aici, în prezent. Pentru că până la urmă avem asul de cupe. Asul de cupe reprezintă un nou început în iubire. Hai să vedem de ce acest 4 de cupe. De ce acest 4 de cupe aici? De ce acest 4 de cupe aici? Am văzut și cavalerul de bâte. Dar a ieșit, uite, a ieșit cavalerul de monede. Eu cred că este și regele de bâte. Poate fi, și avem perechea aici, regele și regina de bâte și turnul, cred că, da, cred că aici a fost un moment de turn între tine și această persoană și această persoană regretă profund ceea ce s-a întâmplat între tine. Între timp a ajuns să te respecte, a văzut că ești o persoană care are anumite standarde și care nu se dedă, așa mi-a venit, așa am spus, la a acționa în orice fel pentru a fi cu cel pe care îl iubește. Dacă această persoană nu acționează într-un mod în care să merite să fie iertat, tu ești dispusă să lași această persoană trecutului, cu toate că există această acest as de cupe. Regina de spade este în forța care crește în influență în această perioadă și regina de spade are parte de foarte multă claritate, este o persoană inteligentă și nu spun că celelalte regine nu ar fi, însă regina de spade prin cuvânt ea manifestă, e și o persoană care poate să taie cu sabia sa, e pregătită să o și folosească dacă tu îi încalci din granițele personale. Acest card voia să se arate, 7 de monede. Și Marea Preoteasă. Poate ești preocupată foarte mult de munca ta, ești și conectată la intuiția ta și ceva îți spune să fii în gardă cu această regină de spade, să fii cu sabia sus și pregătită. Ceva, e ceva acolo care te testează, care te... Mă uitam că are o pisică albă această regină de spade. Regina de bâte are o pisică neagră. Nu că ar fi... sunt pisici și sunt drăgălașe și extraordinare. Dar observasem această diferență. Regina de spade are această pisică albă și regina de bâte are această pisică neagră. Cred însă că
Cele două regine te reprezintă pe tine, ambele, și reprezintă atitudini ale tale. În această perioadă, poate în ultimul timp, ai fost mult mai magnetică, mult mai atrăgătoare pentru sexul opus, poate că ai fost și mult mai șarmantă, mai carismatică, însă acest lucru trece pe un plan secund acum și granițele tale, independența ta, felul în care comunici sunt pe primul plan. De ce regina de bâte? Ce este cu această regină de bâte aici? Ce este cu această regină de bâte aici? Ce este aici? Am să las cărțile să vină pentru că nu vreau să forțez nota. Steaua. Da, cred că ai trecut printr-o perioadă în care văd și acest 8 de spade. Cred că la tine a fost o perioadă de ascensiune, un upgrade cumva în trecut și poate că nu ai fost atât de mult centrată pe cuvânt precum este această regină de spade. În acest moment, Fecioara își folosește cuvântul pentru a-și seta granițe sănătoase, pentru a manifesta, iarăși, pentru că tu până la urmă ești magicianul în tarot. Și cred că în trecut și ești foarte mult focusată pe carieră, văd aici iarăși. Și cred că în trecut nu era același lucru. Cu această regină de bâte e ceva diferit aici la tine, ce merge pe un plan secund acum. Doiul de bâte vorbește despre temeri, presimțiri, forțe necunoscute care acționează din inconștient. Ce este cu acest doi de bâte? Și poate să vorbească despre o decizie necesară, poate să vorbească despre faptul că te afli la o răscruce de drumuri și tu presimți acest lucru. Ai această presimțire și văd 7 de cupe și împărăteasa. E ca ceva aici e și un fel de așteptare, dar și o presimțire că această persoană din trecutul tău va reveni. E ca un... simți cu toți porii tăi, cu toată ființa ta acest lucru și vom vedea dacă vine din nou acea energie a împăratului, deși am avut-o la început. Am avut-o, nu? Parcă așa era. Parcă la tine, Fecioară, a fost... sau la leu. Nu mai știu. Scuze pentru această... Dar chiar îmi scapă. Nu mai știu dacă a fost împăratul în citirea ta sau nu. Avem însă regele de spade și regele de spade este aici în poziția lucrurilor văzute, a forțelor cunoscute care acționează pe față, a faptelor din viața ta. Regele de spade poate să anunțe faptul că tu ai de a face cu un semn de aer, un gemeni, o balanță sau un vărsător, o persoană foarte inteligentă și este perechea acestei regine de spade și tu cred că pui accent foarte mult pe acest parteneriat între tine și această persoană și există foarte mult o asemănare, o asemuire între tine și această persoană
sunteți până la urmă din aceeași suită, regele și regina de spade. De ce regele și regina de spade? Marea preoteasă și asul de bâte. Marea preoteasă și uite din nou regina de spade. Te reprezintă pe tine aici. Cu siguranță această regină de spade te reprezintă pe tine. Și văd și regele de spade. Tu ai absolut, nu știu, am sentimentul că Fecioara și-a construit acea viață de vis, dar e ceva aici nu-mi dau seama de ce. Și aici aceste presimțiri, dar și din în ceea ce privește tema aflată în discuție, avem acest 9 de spade. E ceva ce te frământă, ce te macină. De ce temperanța în viitorul apropiat? Ce se întâmplă în viitorul apropiat în această conexiune? Ce se întâmplă în viitorul apropiat în această conexiune? Poate fi vorba despre moderație, echilibru, răbdare, timpul divin. Și au venit mai multe cărți. 2 de monede, pajul de spade, regina de spade, asul de bâte, nu asul de bâte, de ce am spus asul de bâte? 9 de bâte și 3 de cupe și turnul. E ceva ce vine ca din neant, ca prin minune, ceva pe care tu aici îl presimți. Acest rege de cupe. O persoană cu și e ceva ce ușor te face să jonglezi, în sensul, nu te destabilizează în niciun caz în totalitate, dar te surprinde. E ceva ce te surprinde în ceea ce urmează în această conexiune. Și îți activează regina de spade din tine. Poate fi vorba și despre un trio, nu am să ascund acest lucru, însă e ceva ce tu încerci să ții la distanță. Temperanța, da, este și o carte a vindecării. Acum vreau să văd și în ceea ce privește secretul Marii Preotese. E 5-ul de cupe. Nu este o arcană minoră și nu influențează cu nimic această citire. Nu are semnificație în această citire. Stăteam și mă uitam la aceste cărți care au venit aici în viitorul apropiat. Da, temperanța este și o carte care poate să reprezinte un săgetător, este și o carte a vindecării, nevoia de a avea răbdare, este o carte a alchimizării, dar eu cred că aici e ceva ce tu încerci să ții la distanță. Da. Să-mi spui cum rezonează și dacă rezonează, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să-mi lași o apreciere, un comentariu, să apeși pe clopoțel pentru a primi notificări atunci când eu postez.
Încerc să postez în fiecare zi, însă nu tot timpul mi-a ieșit în ultima perioadă. Acest mesaj eu voi încerca să îl încarc cât de repede posibil și după 6 ore va fi disponibil și în cel puțin 6 ore va fi disponibil și în public. Deocamdată va fi doar pentru membri. Dacă îți dorești să devii membru al acestui canal, iarăși este posibil. Îți mulțumesc mult pentru faptul că îmi dai voie să citesc din energia ta și te îmbrățișez cu drag.